profesionist care a lucrat și lucrează în continuare împreună cu toată familia în toată Europa. Iată-l numai pe două roți pe Alexis Neiger. Ai văzut, Raul? Odată Alexis va pleca în viteză de pe rampă, va frâna, va accelera din nou, iarăși va frâna, un exercițiu deosebit de riscant, deosebit de greu de executat de un neprofesionist. Iată din nou pe Alexis care accelerează, frânează, accelerează din nou, frânează și totul numai pe două roți. Aplauze pentru Alexis Neiger. De această dată Alexis va pleca de pe rampă în plină viteză, de asemenea de două roți. De fapt, toate exercițiile care vi le prezintă Alexis nu mai e pe două roți. Evoluție de senzație, evoluție de excepție, Alexis Neiger. De această dată, Alexis încearcă să efectueze o întoarcere de asemenea de două roți. Bă, ce vorbești, mă? Nu există, mă, nu se poate, mă. Nu există, mă, nu se poate. Bineînțeles, o întoarcere reușită, semnă de un adevărat. Bravo! Alexis vă salută, vă mulțumesc pentru aplauze. Și haideți să aplaudăm încă o dată. Bravo, aplaudăm! Alexis Neiger. Alexis are plăcerea de invitat din public 4-5 doamne domnișoare la o plimbare gratuită în acest show. Doritoarele vă rog să portiți la mașină. Să știți că în toată Europa Alexis a lucrat cu mașină supra-încărcată. Copiii vă rog să luați loc în tribună. Haideți! Și în show-ul de ieri să știți că au fost amatoare la o plimbare, o amintire de neuitat pentru dumneavoastră. Copilul, te rog frumos să stai în tribună. Copiii nu, am spus 4-5 doamne domnișoare, vă rog. Iată și prima curajoasă. Și a doua, haideți. Vă spun, este o amintire de neuitat pentru dumneavoastră ca în această seară, în fața concetățenilor, să efectuați o plimbare cu un cascador profesionist la volan. Totul e în deplină siguranță, să știți. Vă rog să treceți cu copiii de aici din față. Și să vedem ce plimbare oferă profesionistul Alexis persoanelor din... Te rog să ridici prelata, pleacă cu participantele la plimbare la o cafea.
celălalt capăt al pistei, de unde această mașină este obișnuită să circule doar pe două roți. Veți vedea și dumneavoastră. Printre puținii cascadori în Europa care își permite să lucreze cu persoane din public. Ia uite, uite acolo, ia uite. Este o dovadă maximă de profesionalism. S-a întâmplat ceva. Vasis Alexis. Vas Maher. Asta e peal. Are o problemă în mașină. E cineva care Airbag. face balansul prea mare la mașină. Vă rog să puneți centurile de siguranță. E în spate de capul, da. Îl vom vedea pe Alexis, îndreptându-se din nou către capătul pistei. Mamma mia! Ai văzut? Ce păsărit? Uite, să vezi, să vezi. Păsărit? O să vezi. O să vezi. Ia uite, ia uite, ia uite. Și de această dată, iată-l plecând cu participantele din mașină la o plimbare de 2 ore. Încearcă să ofere participantelor și o întoarcere. De asemenea, pe 2 ore, dovadă maximă de profesionalism pentru un cascador profesionist care și-a pregătit familia, după cum observați și dumneavoastră. Dar ce mașină în spate, da? Ai văzut, Raul? Aplauze pentru Alexis Neiger și participantele la această plimbare. Atenție, cineva a uitat ceva în mașină, chei, telefon. S-a găsit obiectul. După momente de concentrare maximă, Alexis își permite o mică glumă cu dumneavoastră pentru deconectare. Aplauze pentru Alexis Neiger! Bravo! Și iată, din nou se îndreaptă către capătul pistei. Unde are ca invitați de această dată pe micuțul Fernando copilot, iar pe cupola mașinii Cristo Fantazia. Iată-i pregătiți pentru o nouă evoluție de senzație, un parcurs de asemenea de 2 ore. Cu această mașină din care în portiera din dreapta apare viitorul cascador profesionist micuțul Fernando. Aplauze pentru Alexis, Fernando și Cristof Fantazia. Și de această dată, Cristof s-a susținut pe cupola mașinii prin forța brațelor și picioarelor. Aplauze pentru Alexis, Fernando și Cristof Fantazia. Și ca de fiecare dată se întâmplă ca după un parcurs pe 2 roți să mai sară câte o fișă de la motor. În fața mea se pregătește pentru evoluție. Să-l urmărim pe Alexis într-o
de experiență inedită, de această dată va încerca o întoarcere de câteva minute de staționare doar pe 2 ore. Mama mia! Iată, alege poziția cea mai bună. Haide. Iată-l pe Alexi staționând pentru câteva momente doar pe 2 ore din fața dumneavoastră. Laude pentru Alexi. Ai văzut? Și ce face mașina? Acum ce face? Mașina aia mare? Bănuiesc că Alexi vrea să vă ofere și un bonus. Iată ce poate face un cascador profesionist cu o mașină obișnuită de stradă. Suprafața nu este cea mai potrivită, dar și pe această suprafață și pe multe altele a lucrat cu deplin profesionalism. Evoluție de senzație, Alexi Săneză. Motoare turate la maxim, adrenalină se cuprinde. Mașină din 75. Aplauze pentru Alexi. Haide,